Tarta aceasta cu mere și brânză proaspătă face parte din categoria aceea de bunătăți care miros a copilărie, însă cu un mic twist. Cel mai adesea îmi place să o pregătesc în weekend, mai ales când merele din coș încep să se moaie ușor și parcă cer o transformare dulce. Așadar, am început cu merele pe care le-am caramelizat și le-am adăugat puțin unt. Am folosit un aluat clasic pentru tartă, fraged, simplu, dar plin de gust, cu unt rece și doar câteva ingrediente de bază. 3 sferturi din el l-am întins în tavă și l-am lăsat la rece. Am ajuns și la umplutura cu twistul nostru, laptele condensat, pe care l-am adăugat peste brânza proaspătă, cu zahăr, vanilie și câteva ouă și am mixat totul foarte bine cu untel. Am folosit și puțin amidon pentru stabilizarea compoziției, dar puteți omite acest pas și să adăugați făină. Merele călite, după ce s-au răcit suficient, le-am adăugat peste compoziția de brânză. Trecem la asamblare și turnăm compoziția obținută peste aluatul rece din frigider. Iar dacă vă aduceți aminte prăjitura mozaic, restul de aluat l-am răzuit pe deasupra. Am copt tarta la 180 de grade Celsius pentru aproximativ 40-45 de minute. Un strop subtil de lapte condensat la final va face tarta de neuitat. Rețeta pas cu pas o găsiți și pe Yummy to You.